Suntem? Salut! Avem niște probleme cu internetul. Am zis că începem cu o oră mai târziu. Iată că de fapt începem cu o oră și un sfert mai târziu. Astăzi, după cum v-am promis, o să vorbim despre etica din dresaj. Deci, ca să ne reamintim, noi facem acest live cu ajutorul Donează cu Pago, Adaptil Junior de la Ceva. De asemenea, vrem să dăm un shout-out astăzi pentru Personality, pentru că fac niște poze foarte mișto la Cluj și o să vedeți de ce, pentru că le-am furat să le folosim în prezentarea noastră. De asemenea, platforma PetMed, vă rog să intrați acolo, veți găsi informații mișto și merită urmărite. Și trebuie să amintesc și colegii mei voluntari care își fac treaba foarte bine, respectiv Gabi, Mona, Eugen, Alina și alții. Nu uitați, live-urile noastre vor fi săptămânale și pentru că am primit un microfon nou, vrem să începem și cu niște interviuri. Astăzi însă am amânat interviul pe care l-aveam planificat ca să vorbim despre etica din dresaj. Ni se pare un subiect foarte important, mai ales că peste tot vezi discuția asta despre etică. Foarte multe școli de dresaj din lume își fac reclamă că fac dresaj etic și că sunt pozitivi și că sunt drăguți și simpatici, însă nu am găsit nicăieri pe niciun dresor care să-și afișeze public etica într-un mod mai detaliat, astfel încât să înțelegi despre ce e vorba. Hai să intrăm în treabă, după care evident vom răspunde și la întrebări și vom anunța și câștigătorii de astăzi ai zgârzilor Adaptil, așa că urmăriți-le până la final ca să vedeți despre ce e vorba. Începem cu ei, uite, salutați-o și pe Freia cea mică și drăguță, care tocmai ne-a băgat o coadă în cadru. Hai să începem. În dresaj ne confruntăm mereu cu această problemă dacă ne comportăm sau nu destul de etic. Și atunci noi am simțit nevoia să definim acești termeni, să mergem mai departe și să vă oferim niște detalii în ceea ce privește viziunea noastră asupra eticii, care să vă ofere vouă o pârghie prin care să vă alegeți dresorii, prin care să vă alegeți metodele de dresaj și evident ce doriți să faceți cu câinele. Pornim de la premisa că relația dintre om și câine se bazează pe aceste trei aspecte, da? Dorința de apropiere, de bucurie comună, deci dragoste, de-aia ne luăm câini pentru că îi iubim, pentru că ne plac, pentru că ne atrag, da? Respect și prin respect mă refer în special la încercarea de a înțelege și de a împlini nevoile celuilalt. Nu mă interesează atât de tare un respect teoretic, cât mă interesează să înțeleg nevoile celuilalt și chiar dacă eu îl antropizez, să îi le îndeplinesc pe cât posibil. De asemenea, încredere, care înseamnă predictibilitate și dragostea de care am vorbit mai sus. Deci bunăvoință. E clar că dacă tu țipi la animalul tău, îl lovești, îl smucești, nu prea ai cum să creezi acest climat de încredere, întrucât bunăvoința și predictibilitatea se duc naibii. Hai să vedem mai departe. Am învățarea de comportamente. Deci, e clar că în cursul procesului de dresaj noi o să-l învățăm pe câine niște comportamente. Hai să vedem cum facem chestia asta. Care sunt metodele principale? Primele exerciții, spunem noi aici, vor fi acelea de capturare a comportamentelor prin recompensare la momentul potrivit. Deci, dintre comportamentele pe care câinele le manifestă într-un context dat, noi capturăm comportamentul dorit. E foarte simplu. Din mai multe comportamente pe care câinele le afișează, noi recompensăm comportamentul dorit și prin asta îl capturăm. Este ca o poză pe care o facem cu clickerul nostru sau cu cuvântul bravo și astfel câinele va fi tentat să repete comportamentul care i-a adus bravo, respectiv click. Markerul care ne spune că a făcut bine. Deci e foarte important. Nu forțăm câinele să adopte un comportament și apoi îl recompensăm, ci creăm un context în care natural comportamentul se manifestă. Spre exemplu, dacă vreau câinele să facă șezi, ridic mâncarea deasupra nasului și nu i-o ofer până în momentul în care fundul lui se așează pe pământ. În momentul ăla spun bravo și îl recompensez. Nu îl împing de fund, nu îl trag de lesă în sus. Da?
creez un context în care acest comportament să apară natural și capturez prin recompensare. Bun. Foarte importante sunt construirea contextului, nu Gabi, dăm puțin înapoi. Deci, așa, m-am grăbit eu cu bun, nu trebuia să zic bun, a fost un semnal greșit pe care l-am dat colegului nostru. Așa, deci, e foarte important în acest proces să construim corect contextul. Dacă nu ne iese exercițiu, reconstruim contextul. E foarte important în acest proces să avem o recompensă care să-l motiveze îndeajuns pe câine. Da? Deci dacă noi am ales o recompensă care nu e destul de motivantă pentru câine, trebuie să schimbăm recompensa. Nu certăm câinele, nu-l smucim din lesă, nu-l forțăm. Iarăși, consecvența cu care aplicăm o metodă dată, dacă dresorul ne-a învățat o metodă și noi o încercăm de 2 ori și nu merge, nu înseamnă că nu merge până niciodată. Înseamnă că acea metodă trebuie aplicată cu consistență până când vedem rezultate. Dacă după 2-3 săptămâni nu observăm nicio schimbare a comportamentului, atunci ne punem problema că metoda s-ar putea să nu fie bună. De asemenea, în funcție de ce vrem să-l învățăm pe câine, trebuie să vedem ce stare de sănătate are animalul și dacă el poate să ducă procesul pe care noi vrem să îl atribuim. Dacă el poate să învețe comportamentele respective, că poate este orb, poate este surd, poate este șchiop, poate are dureri foarte mari și nu mai poate să învețe ceea ce ne dorim noi să învețe. Hai să trecem mai departe. Sigur, Da, sigur, de data asta sigur trecem mai departe. Așa, bun. Deci, foarte important. Evident că în ciuda a ceea ce își fac reclamă unii dresori, există la un moment dat și metode aversive. Însă, numai dacă s-a încercat orice metodă, s-au încercat toate metodele menționate mai sus și necesitatea comportamentului se păstrează după o discuție, adică câinele meu nu vrea să sară un obstacol. Am încercat toate metodele pozitive, am încercat să-l recompensez, am încercat să creez contextul în care el sără, nu vrea să sară. Ce fac, îl forțez? Nu. Dacă e vorba de sări peste un obstacol, câinele ăsta nu va sări obstacolul. Nu e nicio fel de problemă. Renunțăm la comportament, renunțăm la performanțe de dragul eticii și de dragul unei relații bune cu câinele nostru. Câinele nostru nu trebuie să facă toate comportamentele din lumea asta ca să fie superdresat. Câinele nostru trebuie să facă niște comportamente esențiale. Da? Dacă nu reușim să-l învățăm, îl vom ține în lesă și nu-i dăm atâta libertate. Și asta este. Dacă însă comportamentele acestui câine naturale duc la rănirea altor animale sau la rănirea proprie, la pierderea, ca să spun așa, securității lui și securității celor din jur, oameni sau animale, și noi am încercat toate metodele pozitive prin care să-l dezvățăm de, nu știu, să atace animale sau să atace oameni, atunci, de-abia atunci și numai atunci intervenim cu o metodă aversivă. Și anume, folosim și pedepse, folosim și corecții pentru a reuși să obținem un comportament. Adică, pe românește, dacă câinele este în pericol să fie eutanasiat, folosim și metode aversive. Dacă câinele nu e în pericol să fie eutanasiat, atunci renunțăm la comportament și asta este, o să stea mai mult în lesă. Trecem mai departe. Stingerea de comportamente nedorite. Cum stingem comportamentele nedorite e foarte important. Nu le stingem prin pedeapsă. E foarte important. Majoritatea dresorilor echilibrați din lumea asta sting comportamente nedorite prin dresaj, prin pedeapsă. Cum facem chestia asta? Prima metodă este cea de management, adică eliminăm contextul natural în care câinele arată comportamentul nedorit. Astfel, el nu mai poate manifesta. Apoi construim un nou context în care stimulul respectiv să apară la o distanță destul de mare încât să nu fie destul de tentant și noi să putem înlocui comportamentul cu un comportament dorit. Da? Deci să-i putem oferi alternative la pe care el să le poată lua. Dacă stimulul care îl face pe el se comporte nepotrivit este mai îndepărtat, atunci el va putea să răspundă la comenzile mele. Spre exemplu, dacă sare la câini pe stradă, nu-i nimic, voi începe dresajul de la 20 de metri de câini. Deși de la 20 de metri latră ca nebunul. Perfect, încep dresajul la 30 de metri de câini respectiv. Și tot așa până când ajung la o distanță la care el este susceptibil la cererile mele. Și în momentul în care el la distanța la care, deși a observat câinele pe care vrea să-l atace, totuși încă nu-l atacă, ci doar îi acordă atenție, în secunda aia îl stric și îl recompensez. În timp mă voi putea apropia de la acești 30 de metri la 28 de metri, la 27 de metri, la 25 de metri, până când voi putea să trec la 1 metru pe lângă câinii ăștia. Toate metodele astea pe care vi le explicăm noi le-am practicat cu câinii noștri și am obținut cu câinii noștri rezultate
foarte bune în dresaj, atât la nivel de câini de companie, cât și la nivel de câini de competiție, cât și la nivel de câini utilitari. Deci aceste metode, fără corecție, fără pedeapsă, pot duce la stingerea comportamentelor nedorite dacă, și numai dacă, investim destulă răbdare și exercițiu și timp în chestia asta. Trecem mai departe. Așa, nu ne grăbim nicăieri, pur și simplu am intrat așa într-un ritm și îmi place să așa. Deci, astfel, prin expunere treptată, acei 30 de metri devin 28 de metri și ajungem la un context construit care să semene cu contextul inițial în care câinele se comporta ca un tâmpit, numai că în acest context pe care l-am construit noi, câinele se comportă cum vrem noi. De ce? Pentru că am lucrat destul de treptat și destul de lent și destul de ușor și destul de constant, astfel încât câinele să prindă încredere în noi și chiar în fața unui stimul atât de nasol pentru el să prefere să se comporte așa cum eu cer eu. Da? În felul ăsta stingem comportamentul nedorit. Trecem mai departe, Gabi. I'm on fire, baby. Așa. Tehnica generală de dresaj va presupune 3 etape și hai să le vedem. Bun. Prima etapă este momirea. Deci este o etapă în care câinele vede recompensa și se comportă în așa fel încât să o primească. Face orice cu ochii la recompensă, după recompensă îl tragem noi, de multe ori vorbim despre trasul de nas. Îl tragem de nas, da, cu recompensa până când el face ceea ce ne dorim. În stadiul ăsta el nu gândește foarte mult, el nu trebuie să creeze comportamente cu ajutorul creierului, ci pur și simplu trebuie să facă ce îl duce recompensă. Stadiul 2 este stadiul de recompensare. Imediat o să ne arate. Deci stadiul de recompensare este un stadiu în care câinele nu mai vede recompensa. Câinele este cel care trebuie să dezvolte un comportament. Gabi bea niște produse ale căror nume nu le putem spune pentru că nu ne-au sponsorizat. Deci, recompensarea înseamnă stadiul în care câinele știe că am recompensă la mine, dar nu o vede. Și el trebuie să facă ceva ca să o producă, ca să mă facă pe mine, să mă convingă pe mine să o scot din buzunar. La stadiul respectiv, el începe să genereze comportamente dintre cele care își amintește că i-au dat recompensă. Și va fi un șez, va fi un culcat, va fi orice. Comportamentele alea, noi le asociem cu comanda dorită. Când apare comportamentul pe care ni-l dorim, dăm un marker, clicker, bravo și recompensăm. Deci stadiul recompensării presupune că recompensa nu mai e la vedere, câinele face ceva ca să o obțină, în general un comportament pe care noi l-am format prin momire și este recompensat pentru asta. Dar atenție, la acest stadiu de recompensare, câinele e recompensat la absolut fiecare execuție. I-am cerut de 5 ori șez, de 5 ori l-am recompensat. I-am cerut de 20 de ori culcat, de 20 de ori l-am recompensat. L-am chemat, l-am recompensat. Nu există situație în care le recompensez a 15-a oară, a 12-a oară, a 7-a oară. Abia în stadiul următor, și anume recompensare aleatorie, abia în stadiul și mai următor. Acum vorbim de înlănțuire. Deci în momentul în care avem niște comportamente recompensate la fiecare execuție, începem să înlănțuim comportamente. Șezi, pas, vino încoace, șezi. Vino încoace, șezi, așează-te la picior. Vino încoace, șezi, așează-te la picior, mergi 3 pași. Și putem recompensa în diferite puncte, nu întotdeauna doar după ce terminăm înlănțuirea, în diferite puncte ale acestui lanț, astfel încât câinele să învețe să lucreze și câte 2 și câte 3 comportamente de genul ăsta. Evident, la început foarte scurte, abia în timp mai lungi. Și acum vine stadiul cu recompensarea aleatorie, în care câinelui se cer niște lucruri, câinele deja știe să le facă, le face de dragul faptului că va primi recompensă, știe că va primi recompensă, însă noi îi dăm o surpriză și îi spunem nu te recompensăm la fiecare gest, ci îți oferim recompense mari, grase, frumoase, puternice, însă niciodată nu știi când apar. Tu toate comportamentele astea le generezi, faci șez, faci culcat, mergi la pas, la picior, vii la chemare și nu știi când vine recompensa. Și din când în când, într-un aleatoriu, cu ghilimele pentru că e un aleatoriu pe care noi l-am stabilit de la început, vine câte o recompensă care este senzațională, e fantastică, e superbă. Și câinele va învăța să lucreze extraordinar de motivat, uite cum se mișcă camera, așa, să lucreze extrem de motivat pentru aceste recompense foarte mari, chiar dacă sunt mai rare. Există studii
destul de bine făcute care argumentează chestia asta, și anume că recompensele aleatorii sunt mai motivante decât recompensele la fiecare execuție, atâta timp cât câinele a învățat foarte bine comportamentul. Dacă aplicăm prea repede metoda aleatorie, vom descoperi un comportament care se stinge, pentru că câinele nu se mai motivează să lucreze atât de bine. Dacă însă el a învățat comportamentul, trecem la recompensarea aleatorie și vom vedea un câine care lucrează mai motivat, mai bine. Bun, mai departe. În urma exercițiilor pe care le-am înlănțuit și pe care le recompensăm aleatoriu, apar exercițiile de motivare, adică exerciții foarte simple în care recapitulăm practic, să spunem așa, materia învățată, cu ghilimele evident, și când câinele primește recompensă foarte facil. Aceste exerciții de motivare sau dintr-un lanț foarte lung de exerciții, câinele muncește doar o verigă și este motivat și recompensat foarte bine pentru asta. Chestiile astea, tipul ăsta de exerciții îl vor motiva pe câine să lucreze mai precis și mai motivat data viitoare, și încet, încet câinele va lucra din ce în ce mai motivat dacă noi lucrăm folosind aceste 5 stagii de dresaj, 5 etape. Trecem mai departe. Motivația. Motivația este de câteva feluri, de obicei se învârte în jurul motivației sociale, adică mângâiere, dragoste, iubire, în jurul mâncării, da? Deci pur și simplu nu numai foamea, ci plăcerea de a câștiga puțină hrană și instinctul de vânătoare. Noi am listat aici 3 moduri de a crește motivarea, și anume jocuri de urmărire a recompensei, fie că recompensa e alimentară sau recompensa este o jucărie pe care câinele o vânează și o prinde și se luptă cu noi pe ea și etc. Jocurile de vânare, de urmărire a acestei recompense, în care noi facem recompensa aia să apară aici, să dispară, să nu știu ce, sunt lucruri care motivează câinele. Sigur că lucrurile astea vor fi explicate și într-un video pe care o să-l punem pe YouTube la un moment dat și poate îl prezentăm și într-un live. De asemenea, limitarea temporală și contextuală a expunerii la recompensă. Dacă câinele are jucăria toată ziua în casă și o roade și o ronțăie și o poartă după el și doarme cu ea, s-ar putea pe terenul de dresaj să nu mai vadă așa de interesantă, pentru simplu fapt că s-a plictisit de ea. Dacă câinele are bolul plin de toate mâncărurile din lumea asta și mai pune mămica și puțin iaurțel și mai pune tăticul puțin pateu și mai pune nu știu care ceva, că poate mănâncă cățelușul, evident că pe terenul de dresaj sau pe stradă, câinele când va vedea că îi dai tu o bucățică de cașcaval, va zice nu mulțumesc, de-astea am. Deci trebuie să fim foarte atenți la expunerea la recompensă. Atât contextual cât și temporal. Trebuie să limităm chestia asta și să oferim la fel de multă mâncare ca și până acum, la fel de multă dragoste ca și până acum, la fel de multă joacă ca și până acum, dar în porții pe care le stabilim noi, nu așa tamnesam. Este din acest motiv nu prea se folosește, și noi cel puțin nu recomandăm foarte tare, să folosim recompensarea prin mângâiere, pentru că ne-am luat câine să-l mângâiem și atunci el va fi mângâiat și gratis. Și câinele va ajunge să nu-și mai dea seama când să mângâiat pentru că am făcut ceva, când să mângâia gratis. Drept pentru care aș prefera să ne concentrăm pe celelalte 2 tipuri de recompensare, și anume mâncare, joacă. Mâncare, instinct de vânătoare. Joacă în jurul acestor 2 chestii. Da? Hai să trecem mai departe. Foarte important, și era pe slide-ul celălalt, nu vreau să se uite, și anume, dacă avem un câine total necooperant la care ajungem să-l înfometăm ca să fie mai susceptibil la recompensă și să fie mai predispus la recompensă, înfometarea este iarăși o chestie pe care o aplicăm numai câinilor care sunt în pericol de a fi eutanasiați. Deci câinii care nu reușesc să dezvolte niște comportamente adaptative pentru ei și care sunt în pericol de a-și face rău sieși sau de a face rău celor din jurul lor sau de a-și atrage eutanasia, pentru că realmente sunt o problemă acești câini sau ajung o problemă, abia atunci introducem înfometarea, dacă nu a mai funcționat nicio altă metodă. Nu introducem înfometarea la niciun câine doar pentru că nu-i place mâncarea. Una este disciplina alimentară, în care îi dăm aceeași cantitate de mâncare, însă disciplinat la ora mesei, și alta este înfometarea, în care nu hrănim câinele câteva zile ca să vedem noi cum îl cumințim. Da? Aversiunea și pedeapsa în dresaj. Aversiunea și pedeapsa în dresaj sunt metode de dresaj destul de eficiente și destul de neetice. De aceea vor fi folosite numai dacă se respectă 2 necesități. 1.
câinele se pune pe sine în pericol și pe cei din jur, oameni, animale. S-au încercat deja metodele recompensatorii care nu au oferit rezultat și din motive logistice sau etice nu pot fi aplicate. Deci dacă noi avem un câine care de câte ori este expus unor situații, se comportă groaznic și se pune pe sine în pericol și pe cei din jur, am încercat cu frumosul, am încercat cu recompensa, am încercat cu joacă, am încercat cu expunere treptată, am încercat cu toate metodele care ne-au trecut prin cap și câinele nu răspunde, dar continuă să manifeste comportamente care îl pun în pericol pe el și pe cei din jur, abia atunci venim cu metode de pedeapsă și de aversiune, care sigur că într-un caz nefericit pot duce destul de departe și pot cauza dresorul respectiv nopți nedormite. Exemple. Spre exemplu, un exemplu pe care îl folosesc mereu este șarpele veninos. Există câini care sunt foarte atrași de șerpi și există zone în care sunt foarte expuse la șerpi veninoși. Dacă câinele meu are tendința să se joace cu șerpi veninoși și îi place la nebunie să se joace cu șerpi veninoși, apoi eu nu pot nici să-l expun treptat la șerpi veninoși, pentru că nu găsesc eu pe câmp atâția sau pe munte atâția șerpi încât să pot să am niște sesiuni de dresaj, să le repet, expunere cât vreau eu și nu știu ce. 1. Și 2, la mână nu pot să capturez un șarpe și să-l pun într-o colivie să stea acolo cât îndresez eu câinele, pentru că ar fi neetic. Conform legilor din România, și eu legile pe care o susțin 100%, folosirea de animale sălbatice pentru dresajul animalelor domestice este interzisă. Da? Deci e clar că un șarpe care săracul stă în colivie ca să îndresezi eu câinele nu se simte bine, este într-o stare de captivitate și de stres, el fiind un animal sălbatic, nu e corect. Drept pentru care, într-o situație în care câinele meu se joacă, îi plac foarte tare viperele, îi place să se joace cu ele, eu nu am cum să-l dresez, să-l feresc de vipere. Sunt într-o zonă unde e plin de vipere, ies mult cu el în pădure, pe munte, mă tem foarte tare câinele meu să fie mușcat de vipere, acolo nu o să am ce să fac și o să introduc un dresaj prin aversiune. Da? Foarte important acest aspect. Asta este una din situațiile în care ajungem și la pedeapsă sau aversiune ca formă de dresaj, pentru că nu prea avem pe unde să scoatem cămașa altfel. Trecem mai departe. Când nu se justifică aversiunea sau pedeapsa în dresaj. 1. Operațiile, când nu se justifică este așa. Atunci când sper să obțin punctaje mai bune la examenul de dresaj care urmează, vine peste 2 luni. Dacă vreau punctaje mai bune, lucrez cu răbdare și mă duc la examenul de la anul. Nu-mi iese, asta este, câinele meu nu va lua punctaj mare. Vă garantez că cu 99,99% dintre câini, prin metode care nu pedepsesc, toți câinii ajung să ia examenul. Să ajungă campion mondiali? Poate nu. Poate doar foarte puțin, poate doar 2% dintre câini sunt gândiți să ia campionatul mondial. Dar nu înseamnă că eu voi încerca să pedepsesc și să dresez prin aversiune câinele ca să obțin acel campionat mondial, ca să obțin acel loc întâi. Deci performanța nu justifică de nicio culoare aversiunea sau pedeapsa. Câinele nu ascultă. Bineînțeles că nu ascultă pentru că nu e meloman. Dresaj, răbdare, tutun și câinele va ajunge să fie susceptibil. Când spunem că câinele nu mă ascultă, de fapt este o pretenție irațională a mea de a nu face dresaj 3 luni. Eu vreau să mă asculte acum. Câinele mă sfidează, câinele mă domină. Nu avem timp până la examen. Costul sau durata unui dresaj ca la carte ar fi prea mare. Băi, stai frate, eu n-am chef să umblu. Am auzit mulți oameni. Eu n-am chef, frate, să umblu cu halca de carne după mine ca să mă asculte câinele. Îmi pare rău, nu faci dresaj, îl țin lesă. Deși câinele e motivat, iar comportamentul e neesențial, deci câinele nu-și dorește să facă comportamentul ăsta. Nu reușesc să-l motivez cu recompensă. Comportamentul nu e esențial, da? Vreau eu să sară nu știu ce obstacol, vreau eu să vină mai repede să se ducă mai repede la partenerul meu de dresaj când acesta joacă rolul infractorului, sau vreau eu mai repede să facă nu știu ce, să sară nu știu ce, să treacă prin tub sau mai știu eu ce. Nu este un motiv pentru aversiune. Pur și simplu câinele se va mișca în funcție de cât de motivat este. Bun, trecem mai departe. Operațiile cosmetice care nu au justificare decât pur estetic și care îl fac pe animal să sufere, da? Câinele meu face ca toți dracii când este tuns, mușcă, plânge, chelăcă, face ca toate animalele, dar
e frumușel așa, nu pot să-l las urât. Nu se justifică, e foarte simplu. Operațiile medicale cu rol cosmetic, cu pat urechi, tăiat cozi, tatuaje, cercei și alte nebunii care le-ar putea trece unora prin cap sunt complet neavenite și de altfel ele sunt și interzise de legea din România. Aversiunea sau intervenția prin violență se pot justifica în cazul în care prin aceasta se întrerupe de urgență, neexistând alte căi, o luptă între câini, un atac grav asupra oamenilor sau altor animale. Deci dacă câinele meu tocmai omora un alt animal, evident că l-am lovit, am făcut tot ce am putut ca să scap câinele de acolo și să scap victima de acolo. Pentru că nu aveam logistica să intervin altfel, pentru că. Deci în situațiile de urgență în care nu am altă cale, sigur că ajung și la chestia asta. Intervențiile medicale care duc la prelungirea vieții sau creșterea semnificativă a calității vieții sunt binevenite chiar dacă implică un grad de suferință. Este evident că dacă câinele meu și-a rupt piciorul, nu o să zic nu-l duc la doctor că îi fac rău, că îl doare sau că va fi traumatizat de doctor sau că abajurul ăla pe care îl pune îi provoacă disconfort. Dacă îi prelungește durata vieții și îi ridică în mod semnificativ calitatea vieții, asta este. Facem tot ce putem să învățăm câinele să fie cât mai puțin stresat la veterinar. Trecem mai departe. Echipamente de dresaj indezirabile. Dacă mai era nevoie, o să vă spun că zgarda cu țepi, cravașa, zgărzile strangulante sau lesele care conțin o lesă strangulantă sau zgărzile antielătrate electrice, aici este zgărzile, dar ne referim la zgărzile antilătrate și zgărzile electrice de orice fel, nu sunt dezirabile. Zgărzile cu vibrații pot fi folosite, mai ales în cazul câinilor sârzi și în contexte și clare și bine lucrate, astfel încât vibrația respectivă să fie introdusă în viața câinelui într-un mod care să însemne pentru el recompensă și nici de cum pedeapsă. Bun. Aici avem o poză cu Freya, care între timp s-a așezat pe podea și așteaptă asta la întrebări, nu știu, îi place altă secțiune. Bun, sper că nu m-am exprimat foarte stufos și foarte academic, sper că n-a fost un limbaj prea de lemn. Dacă a fost, aștept întrebări și sunt dispus să vă dau orice fel de lămuriri, orice fel de Q&A. Foarte important este așa, pe limba română, în cel mai simplu mod, orice lucru la dresaj care îi se întâmplă câinelui meu și n-aș vrea să mi se întâmple mie, nu e ok. Foarte simplu. Deci orice lucru pe care dresorul decide să-l aplice câinelui meu și mie nu mi-ar place să mi se aplice mie, înseamnă că nu e ok. E un mod foarte simplu prin care eu pot să selectez un dresor sau altul. Orice dresor va veni cu argumente că zgarda de forță de fapt este mai puțin, rănește mai puțin decât zgarda normală. Tâmpenii. Zgarda cu țepi are țepi. Țepii ăia intră în gât. Bun, aici este punctul unde mulțumim lui Personality pentru că i-am furat pozele așa cum v-am spus mai devreme. Ea și-a recunoscut probabil pozele în slide. De asemenea, mulțumim lui Avestor pentru că ne-a dat acest minunat microfon unde eu pot să-l țin aproape oriunde și mă aud și este totul foarte mișto. Ba chiar ia zi, Gabi, ceva. 210. Ia uite, deci este așa, am primit acest microfon și un al doilea. Mulțumim foarte mult încă o dată lui Pago pentru că ne-a oferit posibilitatea ca pe platforma lor, dacă vă plătiți facturile, să ne faceți și o donație dacă doriți. Dacă nu puteți să faceți și nu numai, cum zice Gabi, dacă doriți puteți face donații multor altor ONG-uri care fac chestii foarte mișto în țara asta. Mulțumim lui Adaptil. Foarte curând vom avea și niște câștigători pentru zgărzile de data trecută. Trebuie să intrăm pe telefonul meu să vedem secretul armei secrete, pentru că ca să fie totul profi și ok. Trebuie să intru pe Drive. Stați un pic. Gabi, poți tu să intri pe Drive un pic? Și până atunci eu să încep să iau întrebări? Avem întrebările de data trecută imediat. Întrebările de data trecută le ai? Întrebările pe care de azi. Întrebările de azi. Așa, bun.
avem un metis de English Pointer în vârstă de 4 luni. De o lună îi sunt o mamă devotată. Dragă perfida boieru, felicitări, să-ți trăiască, m-ar bucura să nu mai sară pe mine și să nu mai muște în joacă. Ci mai nou mănâncă pământ. Ce pot face să-l dezvăț și să ne bucurăm împreună? Bun. Deci, așa cum am mai spus în show-uri dinainte, la fiecare moment în care te mușcă în joacă, el o face dintr-un soi de afecțiune și invitație la joacă. Drept pentru care tu trebuie să-i spui așa: joaca asta nu e ok, altă joacă este. Deci fie îl direcționezi cu alte jucării pe care ne putem bate pe astea, ai voie să le muști, etc. Fie îl oprești cumva printr-un sunet. Stop, nu-i voie. Și în momentul în care s-a oprit, îl recompensezi alimentar. Chestia asta cu recompensantul alimentar e foarte mișto pentru că îl va și calma. Calmându-l, el va fi mai susceptibil data viitoare să se calmeze, pentru că până la urmă el intră într-o zonă de asta de entuziasm feroce în care nu se mai stăpânește pe sine și începe și sare și mușcă și nu știu ce. Iar eu trebuie să-l managerez emoțional, să-i scad emoțiile și cum fac asta? Stop, recompensă, stop, recompensă. Îți vei da seama, dacă nu reușești prin niciun sunet să-l oprești, îl iei pur și simplu de pe tine și îi dai recompensă. Îl iei de pe tine, îi dai recompensă. Evident că el, având vârsta pe care o are, va primi recompensa, va sări iar, va primi recompensa, va sări iar. Cu răbdare, pe măsură ce trec zilele, va fi nevoie de mai puține opriri, recompensă, opriri, recompensă, opriri, recompensă. Dar e foarte important să ne așteptăm de la început. Dacă l-am oprit și l-am recompensat, nu înseamnă că comportamentul a încetat, ci înseamnă că el va mai încerca de 450.000 de ori, dar noi suntem niște stăpâni răbdători și vom face de 450.000 1 ori stop recompensă. Mai departe. Așa, el este Happy, un labrador în vârstă de 2 ani. Nu reușesc să-l stăpânesc, este extrem de agitat când îl scot afară, mai ales când vede alți câini. Nu știu ce să mai fac. Bun. Păi dresaj, Irene. Dacă dezvolți cu Happy o relație de dresaj în care el îți acordă atenție și este capabil să-ți acorde atenție la stimul din ce în ce mai apropiați și mai distrăgători, mai distractivi, ușor vei putea să ieși cu el afară, el să fie un pic mai calm, tu să-i dai liber, adică să fie agitat în momentele în care tu îi dai liber și el se poate manifesta, după care să vină iarăși, se poate civilizat 1, 2, 3, 500 de metri, după care iar îi dai liber și atunci îi se organizează în cap lucrurile, dar trebuie să începi o relație de dresaj cu el ca să poți obține rezultate. Este o mare problemă cu câinii cu minți. Câinii cu minți ne dau senzația că nu trebuie dresați și atunci ne trezim într-o situație în care câinele dezvoltă un comportament împit și nu știm ce să-i facem pentru că noi n-am făcut dresaj cu el. De ce? Pentru că el e cu minte și n-are nevoie. Greșit. Un câine cu minte care ajunge orb, care ajunge, Doamne ferește, într-o stare de sănătate proastă, nu are încredere în nimeni pentru că este un câine care n-a fost dresat, era el cu minte. Și atunci câinele ăla va dezvolta tot felul de comportament din neîncredere, comportamente tâmpite și vom ajunge în situații foarte, foarte nasoale. Mare grijă, chiar dacă aveți câinii cu minți, faceți dresaj cu ei. Nu neapărat cu un profesionist, dar faceți dresaj cu câinii voștri. Mai departe, Coco este paralizată și face terapie pentru a putea merge. Până la sfârșitul ședințelor de acupunctură, electrostimulare și altele trebuie să stea într-o cușcă pe care o urăște. Cum să o conving să intre și să rămână liniștit acolo? Este foarte complicat să o înveți să stea în cușcă în condițiile în care până acum n-a învățat pe timp de pace să stea în cușcă. Este o chestie care se întâmplă foarte des. Exact ce vorbeam mai devreme. Nu-mi învăț câinele cu bodnița că el nu mușcă. Nu-mi învăț câinele cu cușca că eu n-am nevoie. Nu-mi învăț câinele... Și ajungi în situația în care ai nevoie ca el să știe deja să meargă cu bodnița la bot pentru că e neapărat să te sui în tren. Neapărat să te sui în metrou. Și câinele nu știe să meargă cu bodnița și atunci va fi o bătălie între tine și câine și câinele va fi extrem de chinuit și pentru el bodnița aia va fi o traumă în loc să fie un obiect pe care l-a învățat și căruia e comod și căruia îi place. Aceeași problemă este și cu Coco, care Coco acum trebuie să stea în cușcă tot timpul, dar ea n-a învățat să stea în cușcă. Tot ce pot să fac este să te sfătuiesc, să petreci cât mai mult timp cu Coco, cât mai mult timp lângă cușca ei și cu cât mai multă răbdare. În perioadele în care rămâne singură în cușcă și tu trebuie să pleci, să-i pui o pătură peste cușcă și să sperăm că întunericul o face să se împace mai tare cu realitatea. Dar
Este un mod de a face dresaj cu bocancul, pentru că suntem forțați de situația asta. Iată, ea a ajuns paralizată, are nevoie neapărat de cușcă. Trecem mai departe. Doina are un maidanez găsit pe stradă care seamănă cu un ciobănesc de Bucovina, are 5 luni și un pic, dar mușcă și sare pe noi. L-am găsit acum 3 luni, însă comportamentul său s-a schimbat nesemnificativ între ei. Cum să mă bucur de el, fără să mă muște și să sară pe mine? Iarăși am răspuns la întrebarea asta și mai devreme și la mai multe live-uri. E foarte important ca noi să înțelegem, câinii când se bucură foarte tare devin prea entuziaști ca să se poată controla. Noi trebuie tot timpul să intervenim și să calmăm câinele, să-l aducem în situația în care se poate stăpâni pe sine. Stop, recompensă, stop, recompensă, stop, recompensă. Sigur că dacă începeai această chestie de la 2 luni, acum viața ta era mult mai ușoară. Din nou, un comportament pe care l-a avut el ca pui și voi ați presupus că el o să-i treacă. Se poate să ajungă la 3 ani, să aibă, mai ales dacă seamănă așa tare cu un ciobănesc de Bucovina, poate să ajungă la 60 de kg și comportamentul ăsta să nu-i treacă. Și din joacă să ne rănească, să ajungem să nu mai vrea vizitatorii să vină la noi, să nu mai vrea copilul să interacționeze cu câinele, etc. Aplicați cât mai repede exerciții specifice pentru chestia asta ca să rezolvați problema. Mai departe. Așa. Rașa are un ciobănesc german de 3 luni care stă la soacra mea la curte pentru 3 săptămâni, cât sunt eu plecată din țară. La curte stă toată ziua afară și doar seara intră în casă la culcare. Te blochezi. Nu merge cu dalea, trebuie să... Așa, așa. Bun. Deci stă toată așa și a învățat să-și facă nevoile afară, dar nu știu cum să procedeze să-și păstreze obiceiul atunci când voi reveni să nu mai facă prin apartament. Păi dacă ea își face nevoie, dacă are acces și în casă și în curte la soacra ta, atunci problema este într-o mare măsură rezolvată. Dacă nu are acces, atunci când ajungi cu ea acasă, câteva zile bune, poate spre o săptămână, o vei vâna și la orele la care ea ar face, tu ieși cu ea afară. Și în felul ăsta, ea ieșind afară exact când îi vine, ușor, ușor se învață să facă afară și abia apoi ușor, ușor începem să retragem padurile din casă și să-i spunem aici nu se pe aici nu se face, ca să spun așa. Da? Deci, câteva zile o urmărim, știm programul ei în care ea face. Dom'le, face pe la 10, face pe la 12, la vârsta asta de 3 luni, îți dai seama că face cam des. Dacă tu ești un om al muncii și pleci de acasă 8 ore, nu se poate abține. Deci o să-ți mai facă în casă. Dacă însă tu ești o persoană care stă destul de mult acasă, astfel încât să o scoți teoretic odată la 2-3 ore, atunci ai șansa, urmărind-o, să obții ca ea să nu mai facă în casă. Trecem mai departe. Mai avem vreo întrebare de azi? Bun, și atunci să dăm premiile. De data trecută avem niște premii. Oana Vișinescu cu un metis de 4 luni care mușcă în joacă uneori și Alina Ionela, un câine anxios când pleacă stăpâna de acasă. Bun. Deci, Alina Ionela și Oana Vișinescu, vă așteptăm să ne contactați ca să primiți gărzile adaptile de la noi. Le scriem noi? Vă scriem noi. Așa, și mai era un comentariu la live-ul de data trecută și nu vreau să-l las nerăspuns. Cristina Suba avea un cocker și după ce am răspuns eu la întrebări mi-a trimis și totuși ce fac pentru că nu latră. Păi de ce să latre? Dacă vrei să-l înveți să latre la comandă, există niște exerciții specifice. Prin frustrare îl faci să latre, dar el va lătra la comandă de în joacă. Nu știu ce fel de lătrat vrei tu să obții de la el și în ce condiții. Vorbim de un câine de 5 luni. Câinii își dezvoltă chestia asta cu lătratul la o anumită vârstă și nu este o chestie pe care trebuie să o grăbim. Așa, astăzi, hai să ne uităm dacă astăzi există comentarii și dorințe de interacțiune din partea oamenilor. Le avem pe ecran? Bun! Mădălina a devenit o prietenă destul de bună noastră. Nancy vă ascultă cu interes în fiecare miercuri. Adoptată de pe stradă, este un New Yorkshire. Avem probleme cu, nu-mi lua textul, avem probleme cu intimitatea. Am înțeles. Deci vrea să vină cu noi la baie. Asta era ideea. Bun.
Păi ca să o ajutăm să fie puțin mai independentă, aș avea nevoie de mai multe detalii. Dacă pur și simplu vine peste noi la baie, nu mai lăsăm să intre în baie, nu mai lăsăm să intre cu noi în dormitor, nu mai lăsăm să intre cu noi acolo, nu mai lăsăm să intre cu noi acolo și ușor, ușor se va învăța. Am nevoie de mai multe amănunte, dacă ea face scandal, dacă ea pur și simplu doar are tendința să intre, trebuie văzut. Da? Deci trimitem mai multe detalii ca să știu despre ce povestim. Ovidiu are un boxer de 1 an, este plimbat super des. Dar când avem treaba prin casă, el se zmiorcăre, deși are jucării și oase de rost în casă. Care ar fi motivul? Ce aș putea face să îndreptăm comportamentul? Atunci când sunt acasă și acasă îmi iubesc membrii familiei, printre care și câinele. De multe ori am altă treabă, nu stau după câine. Îl ignor. Pur și simplu îmi fac treaba și câinele va învăța că există momente în care îmi fac treaba. Ce e foarte important este atunci când am altă treabă și n-am treabă cu câinele, nu-l bag în seamă deloc. Nici dacă schârțăie, nici dacă vine și mă bate cu jucăria, nici dacă sare cu labele pe mine, nu îi răspund în niciun fel. Orice atenție pe care o acord în momentul ăla este un semnal pentru el să continue, pentru că poate acord și mai multă atenție, și mai multă atenție, și mai multă atenție. Trebuie să reușesc în momentele în care nu am treabă cu câinele, să nu am treabă deloc cu câinele. Să trăiesc ca și cum câinele nu există. Da? Deci, atunci când nu am treabă cu câinele, nu am treabă cu câinele. Câinele nu există. Decât, Doamne ferește, dacă e cu tremur, dacă cade casa, etc. Dar, dacă câinele scârție, nu-l aud. Dacă câinele mi-aduce jucăria, nu o văd. Dacă câinele pune lăbuța pe mine, discret îmi dau piciorul la o parte, cade lăbuța pe podea. Acest comportament constant va face ca prima oară să dureze jumătate de oră, să zicem. Exagerez, nu o să dureze jumătate de oră. 20 de minute, un sfert de oră până când el renunță la lătrat și la scârțit și la făcut și. A doua oară o să dureze 14 minute, pe urmă 13 minute și încet, încet comportamentul ăsta se va stinge. De ce? Pentru că scârțâitul ăsta și cerutul de atenție este un comportament care se recompensează doar cu atenție din partea noastră. Dacă eu nu-l mai recompensez, ușor, ușor se stinge și dispare. Să nu uităm că și a scârțâi, și a lătra, și am sărit cu labele pe mine și am dat cu jucăria, sunt comportamente destul de scumpe, pe care câinele le face și dacă nu primește recompensă se frustrează. Și le tot face până când la un moment dat se enervează tare, vede că nu primește nici acolo un răspuns și începe să renunțe. Da? Deci, cu încredere, ignorați câinele când aveți treabă cu el. Irene ne și mulțumește și noi îți mulțumim, Irene. Violete Frâncu ne mulțumește și ea. Mai jos, bună seara, Daniela. Mai avem, mai jos? Mai sunt? Atât. Dragilor, iar am fost harnici și am reușit să terminăm aproape la timp, deși am început mult mai târziu datorită problemelor cu internetul. Nu este de data asta vina primăriei, da? Nu? Puțin, așa, apă caldă este, deci e în regulă. La noi la studio este apă caldă, dar... E podul în construcție și ne fură netul. Asta este. Deci, oameni buni, nu mai construiți podul că ne furați netul. Se întâmplă să intrăm uneori mai târziu datorită problemelor absolut obiective. Sunt sigur că o să ne iertați. Sunt sigur că o să vreți și data viitoare să veniți. Data viitoare 100% vă oferim un interviu. Chit că îl intervievez pe Gabi aici de față, numai să vă ofer și un interviu pentru că v-am promis. Avem microfon? Putem să-l arătăm pe nou microfon? Hai să vi-l arăt. Stați așa să-l vedeți. Se vede? Nu se vede. Nu e clar. Stai așa. Deci iată-l. Este un microfon absolut spectaculos pe care ne l-au dat cei de la AV Studio. Este de fapt identic cu ăsta. AV Store. Numai că se bagă aici, se prinde, se nu știu ce. Numai că la ăsta se aprinde lumina, vedeți? Se aprinde lumina. Ăsta la alt nu se aprinde lumina. Bun, deci, dragilor, vă mulțumim frumos că ne-ați urmărit. Ca de obicei, 2 premii de la Adaptil. Este produsul în care noi chiar credem. AV Store, mulțumim foarte mult. Mulțumim foarte mult Pago pentru că ne-a dat voie să intrăm pe platforma unde împărțim într-un mod foarte onorant cu ONG-uri foarte mișto și foarte tari. Platforma PetMed vă va oferi tot felul de informații utile și mișto vis-a-vis de câinii voștri. Inclusiv cred că ne share-uiește live-ul ăsta, care e mișto, nu-i așa? Și
vă așteptăm cu drag data viitoare. Astăzi, un sponsor care nici nu știe că ne-a fost sponsor astăzi este Personality, căruia am furat pozele de pe internet. Și, sau ni le-a trimis. Mulțumim și cu asta vă salutăm și ne vedem săptămâna viitoare.